Salutare tuturor, astăzi nu o să facem un nou episod, o să facem un fel de concurs. Aici se află 100 de zombie și acolo se află 13 golemi. Și aș vrea să trimiteți în comentarii cine credeți că o să câștige. Și dacă cineva zice că o să câștige, nu știu, golemii, deci eu o să mă duc afară și uitați. Aici va fi peretele pentru cei care votează pentru zombalăi. Și aici va fi peretele pentru cei care votează pentru golemi. Și dacă să zicem că o să câștige golemii, nu știu să zicem, eu nu știu, dar am pus la numerară. Dacă să zicem că zice cineva că o să câștige golemii, imediat stați puțin. Ok, dacă ziceți că o să câștige golemii, să zicem că zice cineva că, eu cred că o să câștige golemii, da? Așa, eu o să iau un sign, o să-l pun aici și o să le scriu numele aici. Nu știu, să zicem că a zis cineva Gigel. Gigel a zis că o să câștige golemii. A zis și Ionel, nu știu, Ionel, cum vreți, că o să câștige golemii. Ăsta, Gigica, Gigica zice că o să câștige zombie. Uite aici, o să scriem zombie. Zombie. Și aici golemii. Sau să scriem golem. Așa. Și să zicem că asta zice că o să câștige zombie. Și Popescu, sau mai bine Ionescu, că am un abonat numit Popescu. Ionescu o să zică că o să câștige zombie. Dacă să zicem că voi, ăștia care au zis că o să câștige zombie, dacă chiar o să câștige zombie, atunci o să dau cu artificii în cinstea lor și o să rămână pe peretele celor care au ghicit. Și o să mai fac concursuri de genul acesta, o să mai fac aici perete, o să mai fac încă o căsuță de aia unde o să-i ascund, o să-i pun. Dacă e, poate fac și cu scheletoni, nu știu, o să văd. După concursul ăsta o să văd. Și următoarea gen, când o să vă dați seama cine a câștigat, o să fie bătălia, practic o să fie o să încerc să o postez mâine, dacă e. Și ne vedem mâine, sper.